Učimo se Romanian. Tema lekcije: kuhinjski pribor. O farfurie. Krožnik. Un bol. Skleda. O ceașcă. Skodelica. O cană. Lonček. Un pahar. Kozarec. O farfurioară. Krožniček. O furculiță. Viliță. O lingură. Žlica. O linguriță. Čajna žlička. O lingură de supă. Jedilna žlica. Un cuțit. Naš. Un cuțit pentru unt. Nož za maslo. Bețișoare pentru mâncat. Jedilne pavčke. Un șervețel. Prtiček. Un suport pentru farfurie. Podstavek za krožnik. O față de masă. Prt. O oală. Lonec. O tigaie. Ponev. O tigaie pentru prăjit. Ponev za cvrtje. O cratiță. Kozica. Un capac. Pokrovka. Un ibric. Kotliček. Un ceainic. Čajnik. O carafă. Vrč. O tavă. Pladenj. Un bol de servire. Servirna skleda. O lingură de servire. Servirna žlica. Un tocător. Deska za rezanje. Un curățător de legume. Lupilec. O răzătoare. Strgalnik. Un tel. Žlica. O spatulă. Lopatica. Un polonic. Zajemalka. Un clește de bucătărie.
Klešče. O cană gradată. Merilna skodelica. O lingură de măsurat. Merilna žlica. O strecurătoare. Cedilo. O sită. Sito. O tavă de copt. Pekač. Un vas de copt. Posoda za peko. Un bol de amestecat. Skleda za mešanje. Un sucitor. Valjar. O mănușă de bucătărie. Kuhinska rokavica. Un șorț. Predpasnik. Un prosop de bucătărie. Kuhinska krpa. O solniță. Solnica. O piperniță. Poprovnik. Un borcan. Kozarec za vlaganje. Un deschizător de conserve. Odpirač za konzerve. Un desfăcător de sticle. Odpirač za steklenice. O furculiță. Un tel. O tavă de copt. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.